Un al patrulea criteriu de luat în considerație este evoluția sistemului. Modul în care se produce mișcarea în sistem și a sistemului în contextul respectiv. Și avem de-a face cu sisteme continue, în care mișcarea este un proces continuu, și sisteme discontinue, în care mișcarea se evidențiază periodic, din timp în timp. Vasele comunicante sunt un sistem continuu. După cum biotopul la care mă refeream mai înainte este un sistem discontinu, pentru că evaluarea lui pe planurile componente se realizează definind o cantitate de exemplare care nu pot să fie 3,2, 3,5, ci un număr de exemplare întregi. Din punctul de vedere al preocupărilor în teritoriu, în organizarea spațiului, sistemele pe care le întâlnim pot fi și continue și discontinue, în general, având de-a face cu spațiul ca manifestare fizică și nu abstractă. Preponderența este a sistemelor discontinue. Nu putem să evaluăm, spre exemplu, realitatea în procesul de punere în operă a unui proiect decât în anumiți timpi, în anumite perioade. Când putem să spunem clădirea respectivă e o clădire gata la roșu. Nu poți să spui că, chit că lucrul ăsta îl poți explica, că da, sunt făcuți 3 pereți, dar mai sunt 2, unul s-a dărâmat, unul cu altul nu știu ce s-a întâmplat. Sistemele continuu referitoare la organizarea spațiului apar atunci când această organizare a spațiului este pusă în discuție cu ceea ce înseamnă abordarea psihosociologică. Pentru că sistemele de comportament psihosociologic sunt sisteme continue. Analiza lor, abordarea lor se realizează întotdeauna, dincolo de recunoașterea acestei caracteristici, prin așa numitul proces de discretizare, adică prin transformarea lor în sisteme discontinue. Aceasta dacă nu cumva avem curajul să rezolvăm noi sau să apelăm la cineva care se poate descurca și să abordeze sistemul discontinu respectiv prin procedee matematice. Situație care este posibilă.